Salutare și bine ne-am revăzut la un nou episod din Adrenalin Score. Astăzi ne aflăm la detașamentul de pompieri Mihai Vodă și suntem alături de Bold Ionuț și Stanciu Valentin de la ISU BIF. Frecvente greșeli la locul accidentului. În primul rând, indiferent de tipul de accident rutier despre care vorbim, cea mai frecventă greșeală întâlnită este să nu se respecte siguranța salvatorului. Da? În primul rând, omul nu ține cont în intenția lui de a salva pe cineva căruia i s-a întâmplat o situație de urgență deosebită, adică implicarea într-un accident rutier, nu ține cont de siguranța salvatorului. Primul pericol care ar trebui gestionat cu grijă ar fi traficul. În primul rând. Traficul din punctul de vedere al persoanei implicate în accidentul rutier, adică să nu-i agraveze starea cauzată de accidentul în sine, și traficul ca și pericol pentru intervenient, pentru cel care dorește să ajute. O etapă foarte importantă și care ar scuti problemele apărute și cauzate de cea mai frecventă greșeală ar fi gestionarea corectă a traficului. Care sunt obligațiile unui martor la un accident? Singura obligație pe care o are din punct de vedere legal un martor la un accident rutier este aceea de a apela numărul unic de urgență 112. Dacă o persoană dorește să intervină, care sunt primele lucruri pe care ar trebui să le aibă în vedere? Odată rezolvată problema cu gestionarea traficului, ca să reprezinte zona de intervenție o zonă sigură pentru cel care dorește să ajute, este foarte important să încerce să calmeze, în cazul în care motociclistul este încă conștient, să-l calmeze și să încerce să-l ghideze să nu facă mișcări suplimentare. Dacă persoana nu este conștientă, este foarte important să știe să gestioneze corect evaluarea respirației, pentru că în funcție de asta se va face sau nu și gestul de a extrage casca. Ce sfaturi ați da unui motociclist sau unui pasager într-un accident? Prima recomandare post-accident ar fi să evite mișcările și mobilizarea suplimentară. Dacă starea de sănătate o permite, indicat ar fi să nu se miște suplimentar până la momentul în care vin profesioniștii în acordarea primului ajutor. Care sunt diferențele între un accident moto și unul auto? Păi, atât un accident moto cât și un accident auto are în primă fază pentru pasageri, pentru conducători, 3 momente de impact într-un singur impact. Primul este impactul dintre vehicul și corpul de care se lovește. Da? Al doilea moment de impact reprezintă impactul dintre corpul conducătorului și vehiculul respectiv, și al treilea moment de impact este impactul dintre organele interne și structura osoasă a corpului omenesc. Deci, practic, dacă vorbim de un accident rutier, vorbim de 3 accidente într-unul singur. Diferența o face nivelul de protecție, pentru că în cazul motociclistului de cele mai multe ori urmează o proiectare și deci șocuri suplimentare primite de organism, în timp ce într-un accident cu un pasager într-un autovehicul apare și protecția pe care o oferă caroseria, protecție completă, un efect de cușcă, dacă îmi permiți. Care sunt măsurile de prim ajutor? Pentru persoana care se gândește să acordă prim ajutor unei persoane implicate într-un accident cu un motociclist, primul gest, revin, este siguranța salvatorului și ar trebui să țină cont de felul în care gestionează traficul în jurul persoanei accidentate. Urmează recomandarea pentru motociclist, dacă este conștient, să evite mișcările suplimentare. Este foarte important și acest aspect. După care urmează o evaluare necesară pentru cei care intervin de la 112 și anume să fie în mod clar determinat nivelul de conștiință al persoanei respective și faptul că respiră sau nu. Evaluarea respirației. Ne arătați câteva manevre de prim ajutor? Sigur că da, cu mare drag, dacă ne permiți, o să încercăm să vă arătăm într-un clip cum se procedează corect, chiar și cu mâinile goale, fără să ai echipament specializat, în gestionarea corectă a unei situații de urgență cu motociclist implicat în accident rutier. Ok, perfect. Vă mulțumesc mult. Mulțumim și noi.
Avem un motociclist într-un accident, iar acum Ionuț ne va prezenta exact cum ar trebui să acționezi dacă vrei să ajuți un motociclist care a avut un accident. Așa că Ionuț, te rog, explică-ne tu cum ar trebui de fapt și de drept să Sigur că intervenim. mai devreme puțin. O intervenție corectă într-un accident rutier cu motociclist implicat presupune evaluarea corectă în ceea ce privește siguranța salvatorului și abordarea acestuia în încercarea de a evita mișcări suplimentare. Domnule, dacă mă auziți, am rugămintea să nu mișcați capul. Următoarea etapă este evaluarea respirației. Pentru a evalua corect respirația și starea de conștiință, vom avea nevoie să ridicăm vizorul. Vali, am rugămintea să vezi dacă în evaluarea respirației este foarte important și dacă avem sau nu comunicare cu dânsul. Dacă persoana este conștientă, nu vom extrage casca. Dacă persoana este inconștientă și nu pare să respire vizibil, avem nevoie să extragem casca. Pentru a face acest lucru, dacă persoana se află în decubit ventral, adică pusă pe burtă, vom face următorul gest foarte important pentru menținerea în axa coloanei vertebrale. Vom aduce mâna dinspre partea spre care dorim să facem rotația în prelungirea corpului, da? Și după aia, coordonat, la numărătoarea celui de la cap, vom face întoarcerea pe spate, adică în decubit ventral. La 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Așa cum ați putut observa, pe toată perioada de întoarcere a victimei în decubit dorsal, casca a fost menținută atât manual de către cel care intervine, cât și de mâna adusă în prelungirea corpului. Da? Totodată, coloana vertebrală a fost pe tot timpul manevrei perfect aliniat. Vom continua evaluarea motociclistului cu evaluarea corectă a respirației, pe care nu o simțim la momentul ăsta eficientă. Vom începe cu desprinderea curelușei, deprinderea căștii. Vom face imobilizarea manuală a zonei cervicale, plasând un antebraț pe stern și o mână în spatele capului, în zona gâtului. Vom aduce pe partea anterioară a căștii și vom încerca să creăm un spațiu suplimentar prin apăsare, după care, cu menținere manuală perfectă, vom proceda la extragerea căștii. Ulterior extragerii căștii, vom menține capul în ax și vom face pentru evaluarea respirației o manevră care se numește subluxația mandibulei. Punem 1-2 degete sub unghiul mandibular în partea inferioară a mandibulei și apăsăm cu 2 degete spre exterior. Această manevră este suficientă pentru a îndepărta limba de pe capătul superior al căilor aeriene și totodată, concomitent, duce la eliberarea căilor aeriene. Vali, am rugămintea să evaluezi respirația. Respirația. Evaluarea respirației presupune să privim timp de maxim 10 secunde dacă toracele expansionează, să ascultăm zgomotul respirației dacă se aude vreo respirație și totodată să simțim pe obraz, ureche, suflul respirației dacă există. Ulterior evaluării putem avea două rezultate. Primul dintre ele presupune că persoana este inconștientă, dar respiră singur, moment în care vom menține căile aeriene deschise până la sosirea personalului solicitat la 112. Dacă la evaluarea respirației timp de maxim 10 secunde motociclistul nu respiră, se trece la efectuarea manevrelor de resuscitare, care presupune efectuarea de compresii toracice externe în jumătatea inferioară a sternului. Cu două mâini poziționăm în primă fază podul palmei în jumătatea inferioară a sternului, încrucișăm degetele, îndreptăm coatele, aducem linia umerilor să fie paralelă cu sternul și începem să efectuăm compresiuni toracice externe cu o frecvență de 100 pe minut. Pentru a face compresiunile în frecvența corectă, vom număra și 1, și 2, și 3, și 4, pornește.
În continuarea manevrelor de resuscitare vom avea în vedere următoarele lucruri. Menținerea fără mobilizare suplimentară a zonei cervicale nemișcată și efectuarea continuă de compresiuni torace externe până când vine sprijinul solicitat la 112. Acum, Ionuț, motociclistul a fost preluat de echipa de urgență, dar eu, de exemplu, eu nu știu cum să fac chestiile acestea în siguranță. Unde pot să le văd, unde pot să apelez ca să fac niște cursuri sau... Sprijinul persoanelor care doresc informații despre cum să gestioneze o persoană găsită în stop cardiorespirator sau cum să gestioneze o situație cu o persoană inconștientă, dar care respiră singură, vă recomandăm cu mare drag canalul nostru de YouTube și anume Manualul Video de Prim Ajutor. Ajută foarte mult informațiile disponibile acolo. Puteți să vă abonați, este gratuit, este un canal gratuit care livrează informații necesare pentru a gestiona stopul cardiorespirator la toate trei categoriile de vârstă, adică atât la adult, cât și la copilul mare, cât și la bebeluși, da? Și totodată pentru situațiile care nu implică traumă, care este poziția laterală de siguranță pentru adult, copil și bebelușul foarte mic. Bun, vă mulțumesc mult de tot. Mulțumim și noi, Robert, fiindcă vă pasă. Găsiți toate linkurile în descriere. Eu nu pot să vă urez decât vizionare plăcută, să învățați câte ceva și acestea sunt măsurile corecte care trebuie urmate. Dar cel mai bine și cel mai rapid este sunați la 112 și de acolo vor veni adevărații profesioniști și adevărații salvatori. Un like, subscribe și ne vedem în următorul video. Pa!